Dmitri Medvedev a vorbit într-o postare pe Telegram despre viitoarele alegeri din Occident. În contextul în care anul acesta vor avea loc alegeri americane și europene, Rusia dorește să sprijine în toate modurile posibile candidații care îi sunt favorabili. Sarcina noastră este de a-i susține pe acești politicieni și partidele lor din Occident în toate modurile posibile, ajutându-i apertum și secretum să obțină rezultate decente în alegeri, a explicat Medvedev. Acești termeni latini pot fi traduși prin în mod deschis și în mod secret. Cum vine asta, ne spui, prietene Dimitri, așa fără perdea pe față, că o să ajuți pe Șoșoacă și Simion? Un rău mai mare nici nu puteai să le faci. Această declarație vine pe fondul mai multor alegeri din Occident, cele două principale, alegerea viitorului președinte al Statelor Unite ale Americii în noiembrie și alegerile europene din iunie anul acesta. 77 de țări și 3 miliarde de oameni vor merge la urne în 2024. Medvedev vrea să fie discret cu privire la identitatea acestor partide, că e greu de ghicit care sunt ele. El folosește cuvinte care trosnesc ca bolșevism pentru a le descrie. Un program național se opune globalismului american, de exemplu. Atât de stânga cât și de dreapta, sau care se opune dispariției patriei rusești. Încercări de ingerință rusă au mai fost deja observate în mai multe alegeri. Ele s-au aflat în centrul unui scandal legat de alegerile prezidențiale americane din 2020. Un raport al serviciilor de informație americane a arătat că Vladimir Putin și-a exercitat influența pentru a-l ajuta pe Donald Trump să câștige alegerile. Sute de milioane de dolari au fost investite. În Franța, de exemplu, Rassemblement National a fost acuzat că servește interesele Moscovei. Când ești vai de mama ta cu cetățenii care îți mor de foame și îți îngheață la propriu de frig, te gândești cum să distrugi șandramaua altora. Să moară și capra vecinilor, nu-i așa, Dimitri? Ziua 712 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 5 februarie 2024, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul ofensivei pe scară largă asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la aproximativ 389.560 de militari. În timpul ultimei zile, armata rusă a pierdut 810 soldați, 5 tancuri, 4 blindate, 18 sisteme de artilerie. Potrivit ministrului adjunct al apărării, generalul locotenent Oleksandr Pavliuk, în săptămâna dintre 28 ianuarie și 4 februarie 2024, forțele de apărare ale Ucrainei au lichidat 6.640 de militari ruși. Potrivit acestuia, rușii au pierdut 924 de unități de arme și echipamente militare, între care 63 de tancuri, 147 de vehicule blindate de luptă, 234 de sisteme de artilerie, 7 tunuri antiaeriene, 3 instalații de apărare aeriană, o navă, 290 de vehicule blindate și 43 de unități de echipamente speciale. În plus, armata ucraineană a distrus o aeronavă, 3 rachete de croazieră și 132 de drone. Potrivit statului major al forțelor armate ucrainene, piloții ucraineni provoacă în mod activ pierderi de trupe și echipamente rusești. În ultimele 24 de ore, forțele aeriene ucrainene au lovit 5 zone de concentrare a personalului rusesc. Potrivit Ukrainska Pravda, Zelenski a spus că se gândește să-l înlocuiască pe Zaluzhnyi și să schimbe conducerea țării. Zelenski, într-un interviu acordat canalului TV italian Rai 1, fiind rugat să comenteze informațiile din presă despre posibila demisie a lui Zaluzhnyi, spune: "Când vorbim despre asta, mă refer la rotația unei serii întregi de lideri de stat, nu numai într-un sector, cum ar fi armata. Mă gândesc la această înlocuire, referindu-se la posibila înlocuire a lui Zaluzhnyi, dar nu doar la a înlocui o singură persoană.
Dacă vrem să câștigăm, trebuie să împingem pe toți acești oameni în aceeași direcție, convinși de victorie. Nu ne putem pierde inima, să renunțăm, trebuie să avem energie pozitivă, de aceea vorbesc de un reset, despre un înlocuitor, mă refer la ceva serios, care privește nu doar o singură persoană, ci direcția întregii conducere a țării. A mai spus Zelensky. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.